15 a luat conor, să vedem reacția Sandrei Zbaș, dacă poate depăși acest punctaj. Pink Floyd, ne pregătim de Londra, evident. Sugahara! (5-4) 1080 cu salt, semisfoară. Sugahara cu salt înapoi, o diagonală reușită. A reușit să-și calculeze foarte bine distanța, a rămas în confort Sandra Izbașa, un sol reușit. Sandra O întoarcere și jumătate pe acel prim salt și 3 șuruburi acum cu această ritură în semisfoară. Sugahara aterizată foarte bine, după care a avut timp și i-a permis Sandrei să lege acel salt înapoi. Ultima diagonală. 900